Sunt Tudor Timionescu, am 35 de ani și sunt născut și crescut în București. Sunt crescut de bunicii mei și este unul din cele mai de preț lucruri pentru mine, pentru că nu aș fi fost niciun de astăzi dacă nu erau ei să mă crească. Am studiat o bună parte din viața mea în Belgia, unde am petrecut aproape 10 ani. Sunt licențiat în comerț exterior și în științe politice și de asemenea am absolvit facultatea de drept. Am un master în politică comparată și unul în studii europene și asta mi-a permis pe durata celor 2 ani petrecuți în cadrul Parlamentului European să acumulez o experiență bună în ceea ce privește relațiile internaționale. De altfel, asta a fost o oportunitate pentru mine să și învăț și să pot să vorbesc fluent 4 limbi străine. Și din toate aceste experiențe am învățat atât bune practici în administrație locală și cum ar trebui să arate capitale precum Bruxelles, precum Barcelona și de asemenea lucruri pe care să le prevenim și pe care nu am vrea să le vedem într-o capitală sau într-o metropolă atât de mare. În anul 2011 m-am întors în București, pentru că, sincer să fiu cu voi, niciodată nu mi-am pus problema că nu m-aș întoarce acasă. Cum spunea Octavian Paler, țări poți avea mai multe, patrie ai numai una. Dacă tu dorești schimbarea, atunci pe 27 septembrie, Tudor, ești schimbarea. Votează poziția 3 pe buletinele de vot.